Vă salut și bine v-am regăsit la un nou video. În acest video am să vă vorbesc despre sistemul de irigare, cum am reușit să-l automatizez cu ajutorul acestei pompe și a unui sistem fotovoltaic. Haideți să începem! Traseul începe de la acest foraj. Este un foraj pe țeavă de 40, la care am pus, aici este pompa de mână. Așa. Și aici e pentru legarea pompei. Am pus aceste coturi, am lăsat o gură de vizitare. În aceste coturi am făcut trecerea de la PVC la acest filtru. Este un filtru pentru irigații, un filtru pentru apă. Partea aceasta se desface și înăuntru are un filtru care se poate curăța, se spală. Conector simplu, conector de grădină, așa i-am folosit pe toți, furtun de 16, pentru că și tubulatura de la tubul de irigare prin picurare este tot de 16 și atunci am mers așa cu tot. Deci aici mufă rapidă, cuplă rapidă, așa. Apa trece prin filtru, se curăță de impurități, vine prin acest furtun și ajunge la pompă. Acesta este un cadru pe care l-am făcut pentru a proteja pompa de intemperii. Pompa se numește Pandora. Are o presiune de 5,5 bari. Este o pompă de Vermurel, de asta are presiune așa mare. Și debitul este de 3,1 litri pe minut. Așa, deoarece ștuțul acesta este mult mai mic decât diametrul furtunului, înseamnă că e de 10 mm, furtunul acesta e de 16. Am o bucată de alt furtun. Hop, pică în greu, o singură mână. Așa, vine așa. Aici, peste furtunul de 16, am un colier din acesta care se strânge și atunci furtunul de 16 va veni peste furtunul de 10, intră perfect. Aici l-am făcut, intră la fix. Există și model mai mare, acesta e de 3,1 litri, există și de 7 sau 8 litri, dacă nu mă înșel, litri pe oră, în funcție de grădină, cu cât e suprafața mai mare, cu atât se poate opta pentru pompă mai mică sau pompă mai mare. Cu toate că și această pompă merge la o suprafață mai mare, lăsând să curgă mai mult timp. Continuăm. Deci, aici intră, aici iese. Continuăm cu furtunul, același furtun de 16. Ajungem la un controller. Are destul de multe setări aici. Se poate programa pe zile, pe ore, cât de mult să țină. Am conectori, intrare, ieșire. Prin acest cablu de la pompă, plusul și minusul, se duc sus la panou fotovoltaic pe care o să vi-l arăt ulterior, tot sistemul cap-coadă. Și de aici, tot prin furtun, conector de plastic, o să vi-l arăt și pe aceștia. Se duce în furtunul în tubul de irigare. Tubul de irigare 16-16, merg aceiași conectori, mufă rapidă. Mi s-a părut mult mai simplu. În cazul în care vreau să deconectez, doar desfac și trag. Este un sistem foarte simplu, foarte simplu, oricine poate să-l facă. Practic pompa este legată în permanență la panou fotovoltaic, care transmite în permanență curent către ea. Este o pompă cu autoamorsare și are un fel de temporizator, să zic așa. Astfel, e automatizată, astfel încât în momentul în care apa este oprită de la un robinet sau de la acest controller, ea se oprește, nu mai vagă. În momentul în care pe setare
se ajunge la ora stabilită și se dă drumul apă, pompa pleacă automat. Ea își trage singură apă de pe țeavă, se automorsează și dă mai departe. Deci tot timpul este conectată și practic tot timpul este la curent, să zic așa. Ok, și acum să vă arăt și restul sistemului și fittingurile pe care le-am folosit. Din acest conector se duce tubulatură restul patului până în capăt, se întoarce și de acolo vine în fiecare pat în parte. Și acum o să vă arăt efectiv în pat cum le-am legat. Bun, am acest pat care este mai gol și pot să vă arăt mult mai ușor. Deci toate trecerile dintr-un pat în altul au fost făcute tot pe furtun de grădină din ce mi-a rămas, ce am mai avut pe aici și coturi. Robineți. Am folosit acest tip de robineți. Robinet simplu, se închide, se deschide. Așa. Intră foarte bine tubul pe el. Are și această clemă, nu știu exact cum îi spune, care nu lasă să mai iasă. Deci intră și când intră presiune pe țeavă și încearcă să iasă, îl blochează. Am folosit câte un teu pentru fiecare linie de iricat. Așa, am folosit câte un teu. Am folosit zipuri din acestea de plastic, șoricei sau cum se numesc, pentru a asigura furtunele să nu iasă. Pentru că pompa are o presiune destul de mare, are un debit mic, un volum de apă destul de mic. Ce vă prezentam, pompa are 3,1 litri, dar presiunea este de 5,5 bari. Pompa mai mare are presiune și mai mare și debitul mai mare. Acum, cred posibil să meargă și pe bandă de picurare. În cazul în care sunt mai multe, aveți mai multe linii de picurare, presiunea se va împărți și atunci nu știu dacă există riscul să se spargă, dar trebuie verificat înainte. Pe tuburi funcționează foarte bine. Deci, am teuri. La colțuri am aceste colțare, tot pe 16, adică aici și la fiecare trecere. Aici, aici, aici și așa mai departe. Iar capetele tuburilor, adică acolo și acolo și aici, am folosit așa ceva. Sunt dopuri, tot de 16, se înfig în capătul tubului, practic se închide circuitul. Ok, cam acesta e cu sistemul de picurare. Mai sunt aceste cuie. Sunt de plastic, care au această curbură, sunt perfecte pentru a ține în loc tubulatura sau furtunul. Se pot pune și pe ele ca să stea fixe. Le-am puse la capeți. Ok, haideți să vedem acum sistemul fotovoltaic. De la pompă, cablul alb vine pe stâlp. Stâlpul este unul dintre stâlpii de pe spaliere, care am folosit pentru castraveți, fasole, roșii și așa mai departe. Și m-am folosit de el pentru a instala panoul fotovoltaic. Am un suport pe care l-am făcut eu. Este prins de stâlp. Mie mi-a fost ok să-l fac, am avut materialul, am sudat, l-am făcut, am făcut un suport pentru baterie. Și mă rog să vedem exact ce include sistemul. Panou fotovoltaic, este un panou de 30 de W, un controller, bateria am legat-o cu niște zipuri sau ancorezi, este destul de grea, nu pleacă nicăieri, dar la ce furtuni sunt și ce vânturi, am vrut să fiu sigur. Și bateria este destul de mare, era tot timpul încărcată chiar și cu ce consuma pompa și atunci m-am gândit să pun și un bec de veche. E un bec pe 12 V, pompa este tot pe 12 V, deci totul funcționează la 12 V. Iar la bec
are un senzor crepuscular, acesta, care în momentul în care se face întuneric afară, se aprinde singur. Curentul este suficient încât să lumineze toată noaptea, iar dimineața tot senzorul, cum l-a pornit seara, dimineața îl oprește. Partea principală este acest controller. Panoul fotovoltaic intră din aceste două cabluri în controller. Două cabluri, acestea mai groase, se duc la baterie și aceste două cabluri albe, unul merge la bec și unul merge la pompa pentru sistemul de irigat. Este foarte simplu de legat. Se vede că pâlpâie de la panou se duce spre baterie, iar acesta este un bec, mi-arată că există curent care trece de la baterie spre consumator. Becul acesta reprezintă consumatorul, fie el bec, fie pompa. Este foarte simplu de, făcut, foarte simplu de instalat. Din toată chestia asta, mai mult timp mi-a luat să fac suportul pentru ele, pentru a le instala. Nu știu cât de estetic se vadă aceste cabluri, probabil că se poate obtura. Eu am vrut să fac suportul în așa fel încât să le montez pe toate și să fie cât de cât protejate. Bateria să fie protejată de ploaie, să fie sub panou și controllerul la fel. Am pus această placă și l-am prins în spatele panoului, astfel încât să nu plouă pe el. Ca și costuri, atât pentru sistemul fotovoltaic, cât și pentru pompă, costurile au fost în jur de 400 și ceva până în 500 de lei. Toate sunt luate de pe internet, diferite site-uri care au avut prețuri mai bune, dar vă spun că merită. Nu mai îmi bat capul cu datul, nu am treabă cu curentul, nu trebuie să tac cabluri, prize și așa mai departe. Sper că aceste informații să vă fie de folos, să vă vină în ajutor. Dacă v-a plăcut materialul, vă rog să dați un like, eventual să vă și abonați pentru alte videouri, iar până data viitoare, numai bine!